primul urs imigrant în România are cetățenie americană. Ursul Ecabeții, în vârstă de 28 de ani, a ajuns sâmbătă seară la rezervația Liberty din Zărnești, tocmai din Houston. Animalul, un urs brun originar din Europa de Sud-Est, a fost exploatat ani la rând într-un circ ambulant din Texas. În urmă cu 9 ani, Beții a intrat în atenția societății pentru prevenirea cruzimii împotriva animalelor din Houston, care i-a căutat un adăpost. Locul cel mai indicat s-a dovedit a fi rezervația de la Zărnești. Fiind un urs brun tipic european, bătrâna Betsy nu putea fi eliberată decât în locurile de origine, astfel încât americanii de la Poliția Animalelor au preferat rezervația de la Zărnești. Timp de 3 zile, bătrâna ursoaică a călătorit cu avionul și cu mașina, din Houston până la Zărnești. Betsy s-a îmbarcat pe 26 mai într-un avion, într-o cușcă creată special după dimensiunile ei, într-un compartiment presurizat și controlat termic. A ajuns la Frankfurt pe 27 mai la prânz și urma să fie preluată de un vehicul special. Din păcate, cușca realizată pentru avion era prea mare pentru a încăpea în vehicul, așa că a fost nevoie să fie ajustată. Cușca a fost redimensionată și Betsy a plecat din nou la drum. Povestea ei seamănă dramatic cu cele ale urșilor de la Zărnești. Timp de 9 ani a fost chinuită de un circar. A fost găsită în 2006 în Gonzales, Texas, în niște condiții deplorabile. Timp de 9 ani a fost ținută într-o cușcă în care abia încăpea, nici nu putea să stea în picioare. În aceleași condiții erau ținuți alți 10 urși și 2 tigri de către un circar care dădea spectacole în parcări. Era hrăninte numai după ce își făcea numărul și primea apă cu furtunul printre gratii. Veterinarii de la zoo din Houston și personalul SPSC au fost nevoiți să-i repare dinții rupți, întrucât ursoaica obișnuia să muște din gratiile cuștii când nu mai putea de foame. După 4 ore de așteptare, gazdele au primit-o cu brațele deschise. Welcome to the sanctuary, Betsy. I promise you will be very happy. După ce a trăit toată viața ca un emigrant european trimis la muncă peste ocean, Betsy se va bucura de o bătrânețe liniștită și îndestulată. Nu știm cum a ajuns în state, însă ursoaica face parte din specia europeană și abia acum putem spune că a ajuns acasă. Nu știm exact ce vârstă are, dar aproximez că este un exemplar de peste 28 de ani. Este perfect sănătoasă și apreciez că ar mai putea trăi încă 10 ani aici în rezervație, întrucât are mâncare din belșug și nici nu este supusă stresului din sălbăticie. Obosită după lunga călătorie, Betsy nu a mai avut puterea să se împotrivească aparatelor de filmat și camerelor foto. De camerele care este rezervată și sperăm să se poată odihni, să-și revină din emoții. După care mâine medicii veterinari vor face un checking al stării sănătății ei și o vom elibera probabil în zilele următoare, în training area, acolo unde va lua contact cu gardul electric și cu cealaltă ursoaică, Monica. Sper că va învăța românește, ca apoi să intre într-unul din cele două țarcuri sau în cel de-al treilea care se va construi. După anii de chin petrecuți la circ, ursoaica va avea în sfârșit parte de o viață mai bună alături de ceilalți 50 de semeni din rezervația Liberty de la Zărnești.